V-am găsit la un nou episod în Brawl Stars. Nu mai am pus de mult filmări din... Nu mai știu de acum. Astăzi am văzut pe YouTube că poți să faci un bug cu Bibi. Stai să fac bug, băieți, să vă uitați bine. Trebuie să dați așa robotul, da? Să vă arăt eu. Trebuie să-l dați mai... Da, uite cum e el aici, da? Trebuie să faceți ultima ta. Și uitați, băieți, aici. Deschia de mine. Vedeți? O 10.000 mai fac. Uitați, băieți, uitați bine. Șuș! Aaa, nu ne-am. Bă, dar eu nu cred așa ceva, băieți. Nu cred. Bă, nu cred așa ceva. Și mai am văzut, băieți, că pe YouTube, da. Stai să dau și unde să-l dau aici. Că uite, stați să dăm dăm aici și dăm aici. Să vedeți la Mr. P că îl scrie Junior P. Bă, să vă uitați bine. Stați de Mr. P. Ia uitați. Junior Mr. P. Vedeți? Baguri. Și cu ce să mai facem noi? Daryl. Piper. Brock. Dar văd că la Mr. P. Ia uitați, băieți, Junior P. Nu cred, hai să ne pe. Da, când am văzut, băieți, că ne-a ieșit bug-ul ăla cu Bibi, bă, muream, băieți, muream. Știți că Daryl și cu Rico, știți că sunt frați? Ia uitați, vedeți? Uitați-vă voi la ochiul lui Rico și uitați-vă și la Daryl, la ochiul lui. Vedeți? Ia uitați, ochiul direct și Lucar. Rico, să zic și eu, pare rău. Vedeți? Baguri. Vedeți, acum nu mai scrie Junior Mr. P. Nu mai scrie Junior P. Acum dacă scrie din asta. Nu mai este. Și astăzi, uite, vedeți pe Genie. De Genie. Uitați. Așa. Și uitați-vă la picioarele lui, la Genie. Și uitați-vă și la Mr. P. Ia uitați. Dar vedeți că la Mr. P are o cosătură, dar asta e masca lui. Băieți, am văzut pe YouTube așa, tot în seara asta, că când dă Mr. P, se zice că dă... What? Zice că dă cu niște bani roșii. What? What the fuck? Asta, băieți, o să vă arăt un bug simplu care puteți să-l faceți. Dacă vreți, dacă nu vreți. Hai să dăm așa. Hai să punem și noi pe așa mai bine, așa. Așa. Astăzi o să facem așa cu Daryl și cu Bea. Fiți, ne dăm pe Bea, da? Așa, băgând cu alea așa. Selectați acesta și dați repede pe Daryl.
Unde ești, mă? Unde ești? Unde Daryl? Mai dăm iarăși. Unde ești? Unde ești? Uitați-l acolo. Așa, dăm iarăși pe acesta. Și dăm repede pe Daryl. Daryl, uitați-l aici. Și dăm repede aici. Și să vedeți, la căcând, este aia galbenă. Să vedeți, băieți. Ea n-a ieșit. Nu ne-a ieșit. What the fuck? Nu cred. O să știu ce băieți. Mai dăm încă o dată sau dacă nu... Sau da, este dar ăsta de aici. Stai să nu mă duc de aici. Dați-ți. Și acum dăm repede pe Daryl. Ia să vedem. Da, să vedeți cât de damage dă, băieți. Hai, Doamne, de să merg. Nu n-ai ieșit. Nu n-ai ieșit tu. De ce? Scrieți acolo în comentarii. Uite, trebuia să fie aici galben. Cât de damage deja, băieți. Ia să facem bug-ul ăla cu Bea. Hai să vedem cum e aceasta. Nu știu ce cu socoleț. Dăm două, da? Să încercăm bug-ul ăla, băieți. Să încercăm bug-ul ăla. Dacă ne... Mama, nu mi se prinde la băieți, să ți că le trebuie pus să-l tărății. Hai că poate fi asta. Dăm un solo, să vedem, băieți. Acum să vedem acolo. Cum se face mapa era... Bă, serios. Vedeți, băieți, ea poate să dă o groază și poate să-l omoare. Hai că dacă e, mă omoare. Ce stai pe mapa era, mă? Se pare că era pe pasta. Hai să începem pe prima. Băi, băieți, am văzut iarăși pe YouTube. Am uitat să vă zic că pe mapa asta este un Daryl mare. E adevărat? Da, uei! Ia uitați, băieți, acolo. Poate să mă dau mai aproape. Poate să mă dau mai acolo, băieți. Pot să vă dau. Uitați! Uitați, vă, băieți. Așa, bă, de unde este mapa aia? Hai să încercăm pe fotbal. Bine, acum direct să merge ea. E că poate fi asta, băieți. Și dacă nu este bug-ul ăsta, mor. Mă, dar unde este alea? Pe ce mapă este? Ar trebui să ne arăt, nu așa, băieți? Nu, cred că e pe Gingra. Aici n-a fost niciodată. Băieți, pe ce mapă era, băieți? Nu mai știu. Pe și pe Gingra. Uitați-vă, băieți. Pe mapa asta? Da, hai să dăm pasă de acolo, să vedem că este. Da, hai să dăm pe asta. Ia o să încercăm, băieți, că nu mai am făcut filmări de mult. Ăsta e primul bug care nu iese bug-urile de... Știți voi? Ia, băieți. Fac, dăm asta aici. Băi! Ne-a ieșit! Ați văzut? Uitați.
Nu l-am dat bine. Asta sunt iarăși, avem iarăși. Bă, băieți, voi ați văzut că ne-a ieșit bagul? Bă, ne-a ieșit. Da, nu cred că îmi iese. Selectăm repede asta. Ia uite. Vezi? Dar ne omoară ăștia, tureta ne omoară. Da? Știi și băieți. What the fuck? Nu știu, băieți. Să dau cu copii, să nu dau, nu știu asta. Putem și fără abilități să ne jucăm? Ia dacă și mă fără. Da. Și box mai facem noi. Hai să dăm un meci, băieți. Băi, să ne aminte ceva. Cu Mortis. Băi, stai să dăm asta. Voi vedeți aici că la Mortis că este o lume. Este ceva aur rotund și este cu galben mult. Cu aia cred că luminează în cimitir. Cred că zic. Cred că dezgroapă mult. Și cum credeți, eu nu credeam că ne-a picat. Contul meu l-am la un băiat, un prieten de-al meu, care e coleg de școală. Și când ne-a picat direct la el. El are contul meu. Uite la ea, la schemă. Am 227 de ăștia cu drag special. Hai să deschidem și chestul ăsta. Stai că facem, stai că știu, băieți. Știu ceva să ne pică, dar da, nu ne pică, zic eu. Te zic eu. Selectăm, dăm așa. Dai, doamne. Doamne, să pică ceva. Hai că pică dacă e. Hai că pică, dar e băieți, dacă este. Hai să mai ne jucăm 2 meciuri. Da, băieți, și mai jucăm 2 meciuri și nu și cu acesta. E 9, de aproape 10 de noapte și eu m-am apucat să fac numare la ora aceasta. Hai că ne dă gol. Hai că nu. Tac. Mă lăsă ușor. Cic, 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 cic. Serios, le-a dat golul amărât. Serios. Dacă da, aia ultimata. La prost am dat.
prea să încep cu golurile de... Au, serios, serios! Nu cred. Mai e doar Messi.